Salut și bine v-am găsit pe canalul nostru. Astăzi vizităm muzeul de Hurghada. Suntem în Egipt. Dacă vă place ceea ce vedeți, ce facem, dați și voi un like, un subscribe. Și acum să intrăm. Hello. Where from? Romania. Romania. Romania? Yes. No flash. Yes, yes. No flash. Hello. Ticket. Yes. How much? كل أعرف علي. Împreună răsută pe aici? Hai. Nu e niciuna aici, toate se dau aici. Hai că-i dau așa și de restul. Asta nu mai... Vezi ce ieftin e? E bine. E foarte ieftin. Deja îmi dă o stare de aia de... Oare astea sunt în piramide? Nu știu. Nu știu nici cum. În familia unită. Deci cum e... Deci că structura familiei egipteni. Ce este acolo? New Kingdom Couple Statue. Statuia noului regat. E ruptă o bucată din ea. Ia mă, din... Jocuri pentru Asta de e buni. ceva. Osiris. Aici care trebuie? Uite, în astea că era șerp de ea. Working hard stones, ăștia lucrau în piatră, gen. Vezi, ei care tot timpul au avut, ai văzut că era și femei, Pe cap. care ceva pe cap, tot timpul. Și uite, ăsta știi în alea care e pe TikTok, de cântă la clarinet din ăla, chestii șarpele din ea? Da. Aici sunt vasuri din astea. Uite, le făceau ei din lut. O maimuțică. Aici sunt foarte vechi, astea, observi? Da. Și sunt și, uite, vezi cum sunt făcute? Sunt ciubuci. Sunt vase din... Nu e lut ăsta, e altceva. Foarte vechi. Știi, aia o ținea într-o mână, așa. Da, da, da. Că era lapte, apă. Ceramică, din ceramică. E din ceramică, îți dai seama. Asta era tot din ceramică. Din aia, cred că ăla era pentru apă, sigur. Sau bine. Uite, era și unul în formă de camel, așa, aș putea zice. Da, nu, ca o găinușă așa. Găinușă. Mobilierul. Uite cu ce se încălțau. Mamă, din papirus sunt făcute. Da. Sau din palmier. Cred că ăia mai întorși așa sunt mai pentru ăștia, Cu bani. mai cu bani. Aia era masă și ăsta era gen zbău.
Sinn von Eingeweide, Leberwangen und die Lerne und Lungen beim Offizieren wird rausgebracht und dort die anderen Deckel in so Kairo. Und das hier Käste in Form von Zeichen von Leben. Lebenszeichen heißt Anschlusszeichen und Trompet aus Silber. Und 3 Statuen von Tutanchamun mit 3 Kopftücher. So nimmst Kopftuch mit Kopraschlange, ein Stern und hier Atif-Krone und das hier so diese Perücke. Und das hier Gott von Handwerker und Künstler mit blauer Mütze. Sowas. Mai departe. Die Schätze, die King Tut. Uite cum mergeau pe mare, mamă. Și aveau sclavi din ăștia de trăgea la văzile. Da. Dar oare sunt de atunci? Sunt reale din anii ăia? Pe Nil, da. Gen, se vede că sunt vechi, adică sunt de pe timpurile alea, cred. Se și observă că sunt vechi. Uite, erau făcuți din lemn ăștia. Vezi ce e pe aici, uite, wild hunting, vânau. Uite ce... Și aici sunt alea. Da, da. Astea sunt la fel, uite, praștie, aia e praștie. Ia. Deci, practic, Ăsta este- astea sunt bumerangul care sunt jos. Bumerang, ăsta este un fel de aia cu Arc. arc. Arc, da. Și acolo, nu știu Tot bumerang. Era săgeți. Da, alea sunt niște dane care se pun în cap. Capete Pentru de săgeat. săgeți. Săgeată. Aici sunt bijuteriile ce purtau ei. Gen aia cred că e de aur. Cred, nu știu. Mărgeleturi. Brățări. Ce vreau să zic? Că asta e din aur? Eu știu. Dar nu scrie. Sârmă ghimpată. Nu, cred că... Uite ce din asta, din mare, cred că era. Din pietre ceva erau făcute. Da, da. Astea erau bijuteriile. Hai pe aici. E un nene de sărat. E un nene de era pe toaletă, cred. Așa arată. Ok, scrib al statui of Rahotep. Asta era ceva de trib. Și le dai cu vopsea din aia pe față. Aici e Isis, the mother. Mama care dădea să sugă la un copil, dădea Da. sân. Mother Goddess. Mamicile erau aici. Da, da, da. Dar nu înțeleg de ce stau toți așa, stau în poziție așezând așa. Așa să stau ei mai bine, așa mai bine, nu știu. Ceva îmi spune că nu sunt statui reale. Nu știu. Naos of Septidis, broken statue. Sper să vedem mai încolo. Stai că am văzut eu o mumie aici în față. Bune. Da. Reală. Da, e pus în ăla. În sarcofag. Bune. Uite acolo. Deja mă la frică. E și copil. Mamă, ce dement sunt. Nu mai zic nimic. Aici ce face? Ce erau astea? Cred că de-astea, oglindă ceva. De alea, deci punea la nas, nu pot să... Ia, stai că scrie. Măștile mumiilor, măști de mumia ale femeilor. Mumii mască. Ia uite-te la fiție Las că femeilor, ajunge s-a dus și Sfânta Mumie. Doamne, pe mine m-a luat frica deja. Asta nu l-am văzut. Ba da, e pe partea aia altă. Mi-e frică. Ia-te mai una acolo, mamă. Dar sunt reale, oare? Păi tu îți dai seama, dar ca mic așa. Și dacă iese? Nu ne sunt femei, dar ce cu asta? Asta e Mamă. mumie. Se fuge că e făcută din aur. Și
Stai mă un pic să ne uităm. Dar nu înțeleg de ce e dezbrăcat așa cu sânii pe afară. Nu? Nu știu. Cred că așa se purtau ei. Ce Știi aici că de obicei cele cu sânii de aur, așa, erau și ca femeia cu bărbatul, îngropați unul lângă altul. Aha. Păi și... Da, mă, da, sunt reale. Deci ăsta este... Ce este? Stai, dă-te puțin să citesc. Bărbat. Mummy of a man with a golden mask decorated with religion scenes and covered with linen. Ăsta era ceva religios. Preot. Cât de creepy e așa. Mi s-a făcut pielea de găină, eu creepy. Nu mai vreau, mi-e frică. Stai mă, stai să ne, Mi-e frică. să ne spui și noi aici. Vine. Tu ești povestitor. Eu sunt povestitorul, dar mi-e frică. Sunt reale. Nu par... Are multe straturi de aia și rășină ceva pus. Dar de ce erau așa mici? Nu înțeleg. Păi tu n-ai văzut că ei de obicei sunt slăbănoci, sunt... Nu, da, atât de mici, pe ea are 1,20 m aia. Păi cam atâta, ce crezi? Ăsta era Rameses al doilea. Ramses, mă. Ia vezi cum sunt. Rameses, nu Ramses. În fine. Bine, poate așa se pronunță, dar eu așa am citit. Hm. Deci mi s-a făcut pielea de găină la mumiile alea. M-a luat o frică de mine să ies afară. E... Stai. Vezi, nu așa. La fel, statuete. Stai că aici e ceva interesant. Ok, ăsta e nisip și... Nu scrie. Așa era intrarea în... Templu, ce înseamnă. Da. Și gen ăia erau oameni de săptămână. Nu știu. Deci, ce e asta? Ăsta e sarcofagul, așa se pune o mumie din aia mare. Un sarcofag din ăsta. E frumos, nimic de zis, dar m-a luat... E foarte greu ăsta. Uite, vezi ăsta, da, ăsta e mai mare. Dar oare tot... Asta tot mumie e, mă? Da. Uite, vezi cum este bandajată cu... Ia fii atent, are capacul ăla, venea capacul ăla deasupra. Deci, mă, și e reală sau e doar așa? Fii atent, ăsta e ca un fel de sicriu. Și purul aia venea pus aici. Și ăla era capacul, de venea peste. Da, tu-ți dai seama că se muncea la o chestie din asta? Și Și îți dai uite, seama cum ținea mortul și îl bandaja în continuu, îi dădea... Că are bandaje multe pe el. păi de-aia să și zice mumie, dar știi ce nu înțeleg eu? De fapt înțeleg, dar tu vezi cât de gros e un sicriu de ăsta? Și e din piatră, măi, din piatră, uite că e... Sau lemn. Ce e ăsta? Lemn. Conservat. Da, lemn foarte... Foarte dur, foarte gros. Îți dai seama ce cioplea la el, fii atent, îl cioplea, îl netezea pe urmă și apoi vopsit. Dar ia uite-te tu la capac, că de cum e de muncit, adică gen l-a cioplit, i-a făcut Și chip. creepy. Ok, e frumos, dar... Dar o mumie desfăcută, n-are să vedem și noi cum arată. Ce vrei să vezi? Niște carne? Dar nici nu mai e carne, deja despre ce E o vorbim? carne uscată, mă, de-aia îi spune mumie. S-a făcut ca o stafidă. Dacă vă place ceea ce vedeți, ce facem, dați și voi un like, un subscribe.